Doamnelor și domnilor, iată care sunt știrile zilei. Tragedie astăzi pe DN1 între localitățile Dridiv și Voila. Numai puțin de 4 persoane au murit și altele se află în stare gravă la spital. Totul s-a produs în urma impactului dintre două autoturisme. La fața locului au venit un echipaj de descarcerare, 3 echipaje SMURD și 2 ambulanțe. A fost chemat și un elicopter SMURD de la Târgu Mureș. Profesoara Olimpia Beca a fost director la liceul Alexandru Bărba din Victoria și a pierdut viața în gravul accident de astăzi. În mașină, alături de ea, erau alte 3 persoane din UCEA, care toate au avut aceea soartă. La Beclean, Cincu și Șoarș, primarii și consilierii locali, au depus astăzi jurământul de investire în funcții. Totodată, instituția prefectului a programat pentru vineri și sâmbătă alte ședințe festive de constituire a forurilor locale. La Făgraș, primarul ales în urma votului din 5 iunie și consilierii locali vor depune mâine jurământul. Tabăra de creație de la Boholz a atras și în acest an artiștii care prin talentul lor au transpus pe pânză minunatele locuri ale satului, dar și oamenii săi. Tablourile pot fi văzute mâine la Cetatea Făgrașului, unde are loc vernisajul expoziției ce cuprinde picturile realizate de 7 artiști. 4 persoane au murit și încă una se află în stare foarte gravă după ce 2 autoturisme s-au ciocnit astăzi în jurul orei 14:30 pe DN1 între localitățile Dridiv și Voila. Potrivit purtătorului de cuvânt al Inspectoratului pentru Situații de Urgență Brașov, capitanul Ciprian Sfreja, în urma impactului dintre cele 2 autoturisme, 4 persoane au murit și alte 2 au fost grav rănite. Într-una dintre mașinile implicate în accident se aflau 4 femei. 3 dintre acestea au murit pe loc în urma impactului, iar cea de-a 4-a a rămas încarcerată. De asemenea, șoferul celelalte mașini a fost și el grav rănit. La locul accidentului s-a intervenit cu un echipaj de descarcerare, 3 echipaje SMURD și 2 ambulanțe. De asemenea, a fost solicitat și un elicopter SMURD de la Târgu Mureș. Traficul pe DN1 în zona Făgărașului a fost blocat mai bine de o oră. Accidentele s-au ținut lanț astăzi. La Scurtim, la lunga Câlnicului, un autoturism s-a răsturnat, iar 2 pasageri au fost răniți. Un alt accident grav s-a petrecut pe DN1 la ieșirea din Predeal spre Azuga. S-a deplasat un echipaj de descarcerare și 2 echipaje SMURD, unul din Predeal și celălalt din Sinaia. Victimele teribilului accident de la Dridiv sunt din țara Făgărașului. Una dintre persoanele decedate este Olimpia Beca, a fost director al liceului Alexandru Bărba din Victoria, în prezent pensionară. Femeia conducea mașina și era însoțită de alte 3 persoane din UCEA, toate femei, de 86 de ani, 38 de ani și 59 de ani. Din nefericire, toate 4 au decedat. Accidentul s-a petrecut în jurul orei 14:50 între Beclean și Dridiv. Mașina condusă de șoferița în vârstă de 67 de ani din Victoria, mergea din direcția Făgăraș spre Sibiu. A pierdut controlul volanului și a intrat în parapetul de pe marginea drumului, după care a ricoșat pe sensul opus de mers, unde s-a izbit violent de o mașină care circula regulamentar, condusă de un bărbat de 52 de ani, se pare, din Făgăraș. În urma acestui accident, toate cele 4 femei din Victoria și UCEA au murit, iar șoferul celelalte mașini, fiind grav rănit, a fost transferat cu un elicopter SMURD la Târgu Mureș. În mașina acestuia se mai afla și o tânără de 24 de ani, care a scăpat ca prin minune cu câteva răni ușoare. Pe 23 iunie 2016 este data la care a început formarea consiliilor locale din unitățile administrativ-teritoriale din întreg județul, după rezultatele alegerilor locale din 5 iunie. Prefectul Ciprian Băncil a emis ieri ordinul de convocare a Consiliului Județean și a consiliilor locale. Astăzi pe agenda a fost formarea a 25 din cele 58 de foruri deliberative. Vizitele în teritoriu ale reprezentanților Serviciului de Verificare a Legalității Actelor, aplicării actelor normative
informative urmăririi actelor cu caracter reparatoriu și contencios administrativ din instituția prefectului au început în Țara Făgărașului încă de dimineață, la Mândra și la Beclean. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Beclean. Județul Brașov, așa să mă ajute Dumnezeu. La Beclean, Claudiu Vasile Motrescu, PNL, a depus jurământul de investire în funcția de primar. Acesta se află la primul mandat după ce a câștigat alegerile locale din 5 iunie în fața candidatului Cosmin Leancu de la PSD. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în putere și priceperea mea pentru binele locuitorilor comunei Beclean. Județul Brașov. Așa să mă ajute Dumnezeu. Sunt onorat de funcția de primar al comunei Beclean, care mă obligă să colaborez cu echipa de consilieri locali pentru binele cetățenilor, pentru a face lucruri bune și sănătoase și pentru a repune comuna Beclean acolo unde este locul, într-un loc de frunte în cadrul comunelor din Țara Făgărașului. Astăzi a avut loc și constituirea noului Consiliu Local al comunei Beclean. În ultimii ani, scandalurile legislative s-au ținut lanț aici. Campania electorală s-a încheiat de mult și s-a încheiat și ostilitățile. Să reușiți să vă așezați la masă împreună, să căutați soluții bune pentru comuna Beclean. Noi aleși speră ca pe parcursul acestui mandat să fie liniște. Componența este 4 membri PNL, 4 PSD, 2 ALDE și unul UNEPR. 7 dintre ei au votat viceprimarul pe Anca Trâmbițaș din partea ALDE. Eu sper că numai la realizări ne așteptăm la acest mandat, deoarece suntem hotărâți să muncim, să fim serioși și să aducem comuna la un liman bun. În agenda reprezentanților prefecturii s-a aflat tot astăzi constituirea Consiliului Local Cincu și Șoarș. Mâine, instituția prefectului a programat ședințele de constituire ale Consiliilor Locale de la Făgăraș, Victoria, Ucea, Părău, Șinca, Hârseni, Recea, Jibert, Ticuș, Comâna, iar sâmbătă 25 iunie, cele de la Șercaia, Șinca Nouă, Poiana Mărului, Voila, Drăguș, Sâmbăta de Sus, Lisa, Viștea și Hoghiz. Tabăra de creație de la Boholș a deschis porțile și în această vară. Asociația Pro Boholț a lui Vasile Joanta, preotesii din sat, a promovat tabăra pe rețelele de socializare. Pictori din Polonia au venit aici și au surprins acest colț de rai. Avem 7 pictori, 4 români, 3 polonezi, din care domnul Vasile Îndiuc e român, trăiește în Polonia. Eu zic că i-am primit așa cum putem. Dânsii eu pot spune dacă i-am primit bine sau nu. Dar am încercat să creăm condiții cât se poate de bune pentru dânsii ca să poată lucra, să vadă ce în jur, să cunoască satul. De altfel, domnul Vasile Îndiuc și domnul Marius Drohomireschi sunt în al doilea an aici. Tabăra asta se va încheia practic mâine. Astăzi este ultima zi de lucru. Mâine la ora 6 la Muzeul Țării Făgărașului în cetate, în cramă, se va fi vernisată expoziția lucrărilor care rămân în patrimoniul Asociației Pro Boholț. Majoritatea taberei a fost cu un soare cât de cât prielnic. În sfârșit, colegul meu, Drohomireschi, zice că a văzut România însorită, iar față de anul precedent am descoperit mai multe schimbări, înspre bine în special. O tabără cu persoane foarte dăruite, înzestrate, din România, iarăși noi venim din Polonia, și de această dată o persoană nouă, Bașa Barbara Drohomirețca, Cepiga Drohomirețca, care n-a mai fost până acum, deci și formula e nouă și satul un pic schimbat, dar același, cu tradiții extraordinare, cu oameni primitori, cu case așezate și cu o culoare foarte specifică locului. Sfidând parcă ploile pe un soare copleșitor de iunie în prag de sânziene, pictorii și-au pus ustensilele la păstrare pentru anul viitor. Pânzele sunt pline de viață, miros a ulei proaspăt și așteaptă să fie admirate de iubitorii de artă. Artiști din municipiul Galați și din județul Olt s-au încărcat de priveliștea verde a dealurilor line de aici, de oamenii locului și de generozitatea gazdei. A fost una dintre cele mai prolifice tabere de până acum.
S-a lucrat foarte mult în plein air, am avut o atmosferă deosebită, un peisaj minunat. Țara Făgărașului oferă pur și simplu la orice colț de natură, oferă o lucrare de artă. Noi doar am pus ceva din inspirația noastră, din talentul nostru și am readus la viață frumusețea locurilor de aici. M-a inspirat munții, dealurile, răcoarea foarte tare și diferite, foarte diferite, porțile și peisajul. Astea șase de aici. Peisaje, natură statică, portret. Total diferită casa ardeleană față de casa olteană, nu? Da. Foarte, foarte, uite, zi de zi, nu mă ocup cu altceva și încerc să trăiesc din asta. Eu sunt proaspăt absolventă, în 2015 am absolvit și momentan stau și pictez. Îmi doresc să-mi fac un portofoliu și apoi să aplic în străinătate, pentru că în România, din păcate, arta nu are șanse atât de mari. Și un tânăr artist nu prea are șanse să supraviețuiască într-o țară unde cultura nu este primită. Pictez tot. Și aici când am venit am pictat ce mi-a plăcut cel mai tare. Am găsit subiecte, dar lăsând la o parte povestea cu pictatul, colegii mei v-au spus despre... Eu sunt fericit că ajung aici. Îi spuneam domnului Joanta când m-a adus pentru prima dată acum 2 ani de zile că este un loc de rai în care aș vrea să mă întorc ori de câte ori s-ar putea și venind a doua oară gândindu-mă că în prima fază am făcut subiectele care mi-au atras atenția, mă gândeam, zic, a doua oară ce ai mai picta. Cred că dacă aș veni de vreo 10 ori, tot aș găsi de pictat ceva. Pentru că locurile sunt grozave, oamenii sunt grozave, atmosfera este minunată, colegii care mi-au fost, colegi de tabără au fost absolut grozavi. S-a lucrat într-un ritm formidabil pe care îl sugerez și celorlalți artiști că ar trebui să lucreze în momentele taberelor, în așa fel încât să iasă din cotidianul acela pe care îl au acasă de fiecare dată și să aducă aici o prospețime a lucrului pe care nu-l fac niciodată în propriul atelier. Lucrările au fost realizate în decurs de o săptămână în timpul taberei de creație, ce s-a desfășurat începând de luni. Mâine la ora 18 la cetate are loc vernisajul expoziției de tablouri realizate de cei 7 artiști care au pictat în atelierele deschise în 2 case din satul Boholți.